Salut, sunt Monica Giuria, medic stomatolog pediatru la clinica Stomier din Sibiu. Astăzi mi-am propus să răspund la o serie de întrebări pe care dumneavoastră mi le-ați adresat pe Facebook în cadrul grupului Mâini Unite. Primul subiect la care voi răspunde se referă la când este indicat un prim consult stomatologic la copii. Eu aș recomanda primul consult stomatologic să se efectueze în jurul vârstei de 1 an, după erupția primilor dinți, atât pentru obișnuirea copilașului cu medicul stomatolog și cabinetul, dar și pentru a depista precoce anumite anomalii ce țin de structura smalțului dentar. Fac apel la părinți să nu vină în cabinetul stomatologic doar atunci când apare durerea, deoarece în primul rând copilul va fi mult mai puțin cooperant, tratamentul în sine de efectuat va fi mult mai laborios și, bineînțeles, mult mai costisitor. A doua întrebare, ce recomandări ar fi pentru perioada erupțiilor la copii? Pentru perioada erupțiilor dentare se recomandă după fiecare masă să se igienizeze cavitatea bucală a bebelușului și v-aș recomanda să faceți în felul următor. Vă înfășurați pe deget o compresă sterilă îmbibată în ser fiziologic, după care veți masa și veți curăța obrăjorii și gingiile bebelușului. Al doilea lucru, recomand degetarul din silicon cu perii moi, în care puteți să masajați gingiile bebelușului. De asemenea, sunt o mare varietate de jucării special concepute pentru perioada erupțiilor dentare, pe care eu le-aș aminti girafa Sophie. Este moale, flexibilă, non-toxică, cu care copilașul se poate juca și o poate ronțăi cât dorește. De asemenea, din categoria gelurilor, recomand Cal Gel Baby, Osanit granule sau gel. O altă întrebare este cum îngrijim primii dințișori. Deja de la primii dințișori apăruți, aș recomanda să se renunțe la degetarul în acela din silicon și să se folosească o periuță adecvată vârstei lor, periuță manuală baby, 0-2 anișori. Asta de dinți pe care eu o recomand până la vârsta de 1 an este cea fără flori. După vârsta de 1 an, recomand folosirea unei paste de dinți cu concentrație scăzută de flori, 500 ppm, folosind la periaj o cantitate echivalentă unui boc de orez. Concentrația de flori o veți găsi pe prospectul produsului, 500 folosindu-se până la vârsta de 2 ani, cantitate de 1000 ppm flori până la 5 ani, iar după 6 anișori, cantitatea cât pentru un adult și anume 1450 ppm flori. Periajul se va face cu delicatețe, fără a apăsa foarte tare pe gingii, pentru a evita inflamarea suplimentară a gingiilor, care oricum vor fi inflamate de celelalte erupții dentare. Încercați să faceți din periajul dentar o activitate distractivă în familie, cântați un cântecel în timpul periajului sau, de ce nu, pregătiți-le dinainte cântecelul preferat de pe YouTube. Permiteți-le să se joace cu periuța dentară, scopul final fiind, de fapt, să se obișnuiască cu rutina spălatului pe dinți. Următoarea întrebare, ce recomandați? Periuța electrică versus cea manuală. Ambele variante sunt eficiente în a depărta placa dentară dacă sunt folosite corespunzător. Cea manuală oferă un control mai bun asupra periajului în zonele sensibile sau mai greu accesibile. În schimb, cea electrică, în special la copii, compensează lipsa de îndemânare prin oscilațiile, respectiv rotațiile capului periuței. Vârsta de la care sunt recomandate periuțele electrice este de 3 ani, respectiv după erupția completă a dinților și după ce copilul tolerează vibrațiile periuței dentare. Următoarea întrebare ar fi: de ce se macină dinții unui copil în ciuda unei igiene orale corespunzătoare? Pentru a putea da un răspuns corespunzător, este nevoie de un control stomatologic amănunțit, care ar trebui efectuat de urgență. Totuși, printre cauzele comune a afecțiunilor dentare, în ciuda spălatului pe dinți, se numără carea de biberon sau carea circulară, care apar în urma folosirii biberonului sau a sticluței pe timpul nopții, respectiv a laptelui îndulcit cu miere. Este o afecțiune agresivă, ajungându-se la retezarea dintelui de la o simplă pată într-un interval de 2-3 luni. De asemenea, tratamentul medicamentos cu siropuri pe termen lung, consumul de dulciuri fără a fi urmate imediat de periaj dentar, moștenirea genetică, respectiv carențele din timpul sarcinii, care joacă de asemenea un rol important. Următoarea întrebare ar fi dacă apa de gură produce tartru și cum se folosește în mod corespunzător. Apa de gură nu produce tartru. Ea ajută la prevenirea cariilor și a depunerilor de tartru, însă folosită pe termen lung trebuie să fie fără alcool și fără clorhexidină. Cea cu clorhexidină este recomandată doar de medicul stomatolog pe o perioadă limitată, după anumite
multe intervenții chirurgicale în afte, în gingivite și în infecțiile micotice. Nu este un produs indispensabil unei igiene orale corespunzătoare dacă periajul este efectuat corect și se folosește ața dentară. În general, apa de gură trebuie diluată înainte de utilizare. În acest sens, găsiți instrucțiunile pe ambalajul produsului, timpul recomandat pentru clătire fiind de 30 de secunde. La întrebările care au nevoie de un răspuns mai elaborat, voi contacta persoanele respective în privat. Vă mulțumesc pentru întrebările voastre și sper că am reușit să clarific unele aspecte legate de igiena orală și de tratamentele stomatologice. Bineînțeles, cele mai bune răspunsuri le veți primi în cabinetul stomatologic după efectuarea unui control pe care vă încurajez să nu-l amânați. O afecțiune depistată timpuriu înseamnă un tratament simplu, fără traume și puțin costisitor. Sunt dr. Monica Giuria, medic stomatolog pediatru și vă aștept la Stomier, clinica stomatologică pentru întreaga familie.